cea mai Aș vrea, frumoasă desfășurare a lui? Ba da. Adică unde? La Departamentul de Stat, la purtătorul de Ce-ți cuvânt. place ție acolo, știu. Și vine micuțul, Ești fan. Matt Lee de la Associated Press și spune micuțul de la Departamentul de Stat: băi, dar voi sunteți așa pe bune, loiali față de aliați? Păi da, zice ăla. Păi bine, măi, și cu cambogienii ce ați făcut, cu sud-vietnamezii ce ați făcut, cu afganii ce ați făcut? Și înșiră și o serie de popoare din Asia pe care ăștia americanii i-au lăsat baltă. Popoarele alea, da? Le-au lăsat așa. Le-au promis și le-a luat Gaia. La care ăsta zice, în loc să-i zică, te bă prostă, zice, bă, vrei să ne uităm prin istorie? La zice, bă, n-am nevoie. Ce să mă uit prin istorie? Că lucrurile sunt clare. Zice, da, mă, dar eu vorbeam de ăștia din NATO acum. Ce ai zis, Miller? Adică tu ești loial la ăștia și ăia rămâne, cum a zis micuțul jurnalist? Adică da, i-ați lăsat așa? Păi, ghiși ce, Marius, Ucraina nu e în NATO. Cum? Ăsta e Departamentul de Stat american? Și acum îți spui? Ăsta e Departamentul de Stat al Americii, care America aia de care vă povestește vouă, Iohannis, că aveți voi garanțiile de securitate cele mai puternice. Eventual luați-vă la bătaie cu rușii ca să-i ajutați pe ucrainieni. Că după aia, când or să cadă rachetele peste voi, vine dracu să vă salveze. Ia să vedem. Ia să vedem la Departamentul de Stat. Nu mergem în altă parte, ca să nu avem vorbe la proces, da? Ia fi atent, micuțule. 85 ce, vă rog? Uite-te bine. Mă uit. Sorry. Yeah. Yeah. Upholding our commitment to allies is well established? Believe so. Yeah. Yeah? Yeah. Yeah. Okay, well, you're going to tell that to the Montagnards, to the Hmong, to the Cambodians, South Vietnamese, to the Kurds, to the Afghans, all of whom were abandoned by the United States after, having gotten firm commitments of support. So we could do a long tour through United States foreign policy. Well, I'm sure we most of which don't have to do the most of long which tour. we'll know I just want to know who comes up with the language that your commitment to allies is well established when, in fact, what's well established is a long history of you abandoning allies. I think when it comes to our allies, and specifically I was speaking about our NATO allies, in response to that question, I think our track record of supporting them is clear, and more importantly, the commitment from the president is clear. What? Ce zice? Din NATO. Trebuie să fii din NATO. Adică adică i-a luat dracu, băi. Adică urmează să intre. Bine, asta cu NATO e altă poveste, nu? Nu e adevărat. Adică pe ăștia nu? Păi, angajamentul față de sud-vietnamezi avea la bază tipul de relație formalizată în contract, cam cum ai tu acum cu ăștia, că ea chiar era un război să-i apere pe sud-vietnamezi. Deocamdată n-au intrat în război să apere pe nimeni din NATO. Nu era un NATO. Păi tu n-auzi că aveau un aranjament de securitate, că s-au dus în război pentru ei și acolo i-au lăsat. Și dacă o să întrebați pe americanii aia care se pricepă, o zic că, păi da, mă, dar nu vreau să bată pentru ei, ne batem noi. Dar cu afganii cum a fost? Că erau acolo. Era război. I-au lăsat în mâna talibanilor cu sutele de mii. Femeile alea care acum nu mai pot ieși din casă. Copilele alea care mergeau la școală și acum sunt desfigurate numai dacă se gândesc. Nu? Că se vor duce la școală. Le-au dat speranța ca un vis de mâine și i-au omorât cu speranța în brațe. Doar pentru că așa vor ei. Doar pentru că așa le e lor bine. Și un popor întreg s-a prăbușit în abis, în negură, la momentul ăsta, pe promisiuni. Și ca să înțelegeți și mai bine, dragii mei, haideți să mergem la un geniu. Că dacă stați de vorbă cu mine, un nei ca nimeni, Marius Sică ce mai contează. Eu reporter de teren, hai că... Dar nu cu noi, vorba ta. Hai să mergem la un geniu. Și de unde crezi că luăm pe geniul ăsta? De la Moscova? Nu. Nu. Doamne ferește. Deci, omul ăsta care o să vă vorbească acum, dragi români, este una din cele mai strălucite minți ale Americii. Unul din cei mai mari economiști pe care a avut vreodată America. Și trebuie să știți doar atât. O să-l găsiți, mergeți, citiți pe internet, căutați-l. Numele lui. Da. Jeffrey Sachs. Jeffrey
ca să înțelegeți bine despre ce vorbim aici, Jeffrey, Marius, Da. era profesor plin la 28 de ani la Harvard University cu tenure. Știi ce e tenure? Să-ți explic eu. E un termen mai puțin cunoscut de români, care are o anume valoare extraordinară în Statele Unite. Noi, de pildă, când angajezi pe cineva în România, îi faci contract pe timp nedeterminat. Nu? Uite, eu la facultate sunt pe timp nedeterminat. Da? Așa se fac angajările. La ei nu, în sistemul academic american. Tenure-ul ăsta este cum e la noi contractul pe timp nedeterminat. Ei nu au așa ceva. Ei pot să fie dați afară oricând, dacă nu sunt performanți, dacă nu au activitate științifică relevantă. Cineva, un profesor în sistemul american, ajunge la tenure undeva spre sfârșitul carierei, când este... Și ăsta la 28 de ani La deja? 28 de ani, la Harvard University. De altfel, uitați-vă bine cum vorbește, apropo de public speaking. E un profesor născut. Mii și mii de studenți au trăit și acum există în deplinătatea performanței lor profesionale datorită acestui om, care este absolut extraordinar. Să vedem. Uite-te bine la el, fii atent cum se exprimă. Jeffrey Sachs. Exact, Marius. Și adu-ți aminte de el, să-l inviți când vine prin România în emisiune. Am invitat eu pe ăla, pe Robin, cum îl cheamă? Da, invitat. Rubin. Pe James. Rubin. Pe James Jamie. Rubin, da. Bărbatul lui Amampur. Exact. Dați-ne 86 ce vă rog. Find the perfect holiday rental for you on Booking.com. Choose from hundreds of filters. Well, the war has been going on for 9 years since the U.S. participated in the violent overthrow of a Ukrainian president that wanted neutrality for his country, not NATO. And since February 2014, the war has been going on, but of course it escalated tremendously with Russia's special military operation that began on February 24th, 2022. During this whole period, the U.S. had a weak hand, and it played it terribly, absolutely disastrously. At every step, Ukraine could have been saved, but the United States kept upping the ante, and Ukraine kept losing more. What I mean by this is that when the United States proposed to expand NATO to Ukraine, the Russians said, no way. That goes back to 2008, by the way, but the original promise of no NATO enlargement goes back to the late 1980s and early 1990s. But in any event, after 2008, President Putin and the whole Russian political class was absolutely clear. Do not do this. Then the United States got mixed up. Victoria Nuland was the point person in the overthrow of a Ukrainian president. President Viktor Yanukovych, and then Russia retook Crimea. It wasn't even demanding Crimea; it was demanding a lease on its naval base until 2042. But then it took Crimea. Then the United States upped the ante, started sending in weapons. We've got your back. President Putin said in December 2021, let's negotiate over this. The United States said, no way, it's none of your business. Special military operation started. Ukraine said in March 2022, okay, we can be neutral. The war could have ended immediately then. But the United States intervened and said, no, we've got your back. You don't have to be neutral. We're going to expand NATO. And this was terrible mistakes, predictably terrible mistakes. They kept upping the ante. Now Ukraine has lost hundreds of thousands of people. The population it's declined by millions because of mass emigration, partly to Russia, partly to Western Europe. The military losses on the battlefield are mounting. So, of course, they've just done a terrible job. And I've been saying this to the White House every step of the way. And, of course, then the Gaza war began, that diverted attention. But even before October 7 and even before this new disaster in the Middle East, Ukraine was in a terrible
failing position because of so many U.S. mistakes and the Ukrainians following the U.S. lead, even though it was predictably disastrous. It's so easy to see, but Biden played it wrong at every moment. Right. So many voices like yourself, like other people we've had on this program, going through that storyline just like you have, and saying that obviously there will come a point where they have to negotiate because Ukraine cannot really hope to defeat Russia. The idea that Vladimir Putin is going to be toppled is fanciful, and yet the Biden administration said that we're going to support this war effort for as long as it takes, implying even if it takes forever, we'll support it. Now we learn, of course, that's not true. There's a finite amount of time and attention and resources we're willing to commit to this conflict, and it's about over. Is this a case where, what were the intelligence, what were the defense experts thinking behind closed doors? You might have more insight than we do. Were they naive, or did they actually think that somewhere before this point, where we're not willing to fund the resistance any longer, that they were actually going to deal a lethal blow to Russia, or at least eject them from the country? Robbie, I'm an old guy, so I've been through this a lot of times with Vietnam, with Afghanistan. We all saw now with Ukraine. This is standard operating procedures of the United States. Overpromise, oversell, get into proxy wars, and then they fail. So this is happening. Now, did David Petraeus really believe in June of this year that Ukraine's going to make a decisive breakthrough and shock everybody? I don't know. Maybe he did, but people who were watching this closely absolutely said, no way, are you kidding? And of course, those other people were right. We've run out of time, we've run out of patience, we've run out of budget support, we've run out of 155 millimeter shells, and tragically, Ukraine's running out of soldiers. So that old line of that we are in there till the last Ukrainian is tragically, literally happening right now, in the sense that Ukraine has lost hundreds of thousands of people in this absolutely stupid, avoidable conflict. So it's gonna stop. It has to stop. NATO, that means the United States, by the way. It doesn't mean anything else. It means the United States has to end this in the most favorable way by saying, exactly, okay, we're not going to enlarge. It was some lame brain idea of George W. Bush Jr., and we kept it going, and we should have negotiated with you. The whole thing was a stupid idea. We're going to have to say that, because otherwise Russia's not going to accept a ceasefire or something when the United States is going to come back in and say, oh, NATO's enlarging. They don't want NATO there, and they're going to make sure that NATO's not there, and we need to negotiate like grown-ups and play a hand that we have, not a hand of wishful thinking. Otherwise, Ukraine's just going to continue to lose more and more and more. E spus pe 26 noiembrie 2023. Spune-mi dacă fiecare clipă care a trecut de atunci nu confirmă întru totul ce spune acest om. Absolut. Adică cred că e cea mai bună analiză pe care am văzut-o în legătură cu ceea ce s-a întâmplat în Ucraina de 2 ani și o săptămână. Da. E fabulos, om. Și, cum să zic, nu poți să spui că e ăsta, zi. Radu Tudor o să zic, e putinist. Nu are nicio legătură. Întreabă-l pe Radu Tudor. Profesorul face o analiză la rece. American. Da, american fiind.